Oh, hai, salut băieți, eu sunt Sergiu și de la Supreme Gaming și am venit cu o nouă serie de Minecraft MC. Anyway, după ce mi-a fost... am avut un copyright strike pe celălalt canal de la un video mai vechi și n-am putut face mai nimic. Iar m-am decis să-mi deschid acest nou canal, fiind promovat de două vlogărețe super tari. Ok, ne-am generat într-un loc foarte șmecher. Avem Better Grass, textura Faithful, frame-uri 30-50, deci destul ok. Văd aici niște coal. Avem nevoie de lemn, folosim un mod, îi spune Timber, care face să tai copacii mai ușor, dacă îi găsești. Ok. Da. Ne-am generat într-un loc destul de prost, ținând cont că... Oh, ce sunete șmechere astea. Și jucăm pe easy pentru că n-am mai jucat de mult Minecraft și... Ok, o să-mi permit să fac puțin audiență și pe Facebook pentru că o să le share-uiesc și... Aparent o să le vadă și altcineva, cred. Și... Asta e foarte bine. Și cei care au cont de YouTube îi rog să... apese butonul ăla de sus, să abonați-vă sau subscribe, cum aveți voi. Acum n-am timp să iau tot sugarcane-ul ăsta, dar... un lucru știu sigur pentru că what the fuck? Ok, un lucru știu sigur, am nevoie de niște lemn. Am băgat sprintul prea mult, dar avem oi. Și asta e super bine. Uite, un biome de zăpadă. Aici o să găsesc sigur, da, lemne. Aici o să ne facem o casă, zăpadă, deșert. What the fuck? Deci asta e și asta e ciudat, deci fără prea mult deci. Sper că doar persoanele reduse la minte încep chestia cu deci și cu păi, deci. Ok, comedia o să-i dea puțin swag acestei serii sau celorlalte serii care o să urmeze. O să fac un topor ca să iau cât mai mult lemn deodată. Deci tâc, așa, crafting table, bețe și un topor, un X sau cum vreți să-i spuneți. De fapt două. Anyway, avem oi și asta e foarte bine, deci o să luăm și niște... Asta face timber modul. O să luăm și niște lână pentru că avem nevoie pentru patul nostru și pentru o viitoare fermă dacă... Dar nu gândesc așa departe. Unde fugi? Oh shit. Ah, lână. Ok. Mai avem nevoie de o lână. Așa, gata. Avem patul asigurat, deci... Se întunecă. Asta nu îi vine deloc. Scopul acestei serii este să facem... Am băgat timber modul. Să încep cu începutul. Am băgat timber modul doar ca să putem face building mai... ușor, adică să nu stăm să luăm lemn foarte mult timp. De exemplu, găsim un biome de junglă și luăm copac de ăla, suntem super șmecheri. Și zombie. Nu, sper să nu fie în spatele meu. Ah! Ok, nu știu ce avem, ce că este un spawner. Dar în fine. Construim o casă. Casa noastră, care o să fie aici în deșert, lângă biomul de zăpadă, o să fie așa. Unde ești? Aici. Ăsta e spawner. Oh, shit! Avem noroc. O să facem un mob trap sau cum îi zicem. XP grinder. Adică no shit. Da, am început și pe celălalt canal o serie, dar n-a ieșit bine deoarece... What the fuck? Simetria vieții. N-a ieșit bine deoarece am avut niște probleme tehnice și copyright strike-ul ăla nu mă lăsa să fac aproape nimic. Nimic se referă la chiar nimic.
casa o să fie înaltă pentru că ne permite modul ăsta care facem foarte mult lemn. Așa. Jucăm pe easy? Da. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Da, asta nu e simetric deloc. Asta nu trebuia să fie aici. Asta se sparge așa? Nu. Trebuie să spargem totul manual. Dar nici celelalte nu au fost făcute în colț, deci aia nu e bună, sau stai așa. Știi ceva, o să fac asta. Nu lână! For fuck's sake! Așa. Yup. Oh shit! Sper să nu cad acolo. Mai bine fac asta. Bara de viața mea nu prea e ok, deci... No shit. 4. Așa o să vină. Un design puțin mai ciudat, dar eu zic că e ok. Și nu știu ce am vaga impresie că o să mă sperie și o să mă facă să mă duc să-i bat acolo zombie aia. Sau să opresc spawnerul ăla. Dacă este un spawner acolo. Să pun crafting table aici. Patul, dacă nu mă înșel, așa se făcea. Deci avem doar 2 ul. Hei! Ți-a luat lâna înapoi! Sau n-am putut eu să o iau pe cealaltă, care am pus-o jos. Asta e o lână? Nu. Nu e lână. Am pus acolo una și nu cred că am mai putut-o lua. Am mai putut să o iau, am mai putut... Oh, for fuck's sake, again. Aici o să fie patul. Și m-am decis să vorbesc puțin mai tare, pentru că nu se auzea chiar foarte încet și era deranjant. Se întunecă. Aici vreau să fac așa. Aici o să am niște chesturi, dacă nu mă înșel. Așa. Am mai menționat, dar jocul Fateful 64 pe 64. Am ales 64 pe 64 și nu 32 pe 32 pentru că arată mult mai bine, după părerea mea. Aici facem așa ca să nu fie sketchy și aici așa. Aici așa. Și aici tot la fel, că acolo o să fie probabil un etaj și... Ok, aici facem un jump basic, pana mea. Acum pare mi se că avem nevoie de un pickaxe. Nu, așteptăm noaptea să ne culcăm și după ce o să vină noaptea și o să ne culcăm și o să ni se seteze spawn-ul, o să mă duc acolo să văd ce tot face așa urât. Acum o să acoperim casa, sper că avem destul scândură, plancuri. Anyway, motivul, cum am spus și pe celălalt canal, dacă îl urmărești, am deschis canalul ăsta, îi plictiseala și cum școala nu-mi dă chiar așa multe bătăi de cap, o să pot să am grijă de canalul ăsta. Un video pe zi sau așa, când vin de la școală, îl pun la render și după aia am timp și de învățat. Da. Am făcut și un live stream în care
care au căzut. Vă sugerez să faceți niciodată live stream-uri făcute cu Google Hangouts pentru că o să vă dezamăgească total. Cel mai prost sistem de live stream-uri, pe părerea mea. Ok, ne punem în pat rapid. Oh! Ce cap gol am, for fuck's sake. Așa. Totul e ok. Facem un chest unde... Știi ceva? Facem câte 2 chesturi mari pentru că pot. Oh, shit. Deci nu putem face chiar 2. Facem... Ok. Înseamnă că ajunge ăsta. Mergem după niște lemn și după aia intrăm acolo. Ok. Până defrijăm toată pădurea asta, de fapt nu o să dureze mult pentru că cu Timber modul doar câteva lovituri și tot copacul e jos. Așa. Ăsta e cu un copac înalt. Așa, nu știu cât am filmat, și 49 la și 45 închid. Deci, da. Sper că n-am fost plictisitor și... Da, nu. Iau copacul ăsta, mă duc rapid, îmi fac un pickaxe și o sabie și... Continuăm ca să în episodul următor. Și mergem să vedem ce e și închid filmarea. Asta putem lăsa aici. Arată mult mai... Ok. Facem asta. Bețe, că o să avem nevoie de bețe. Așa. Pickaxe. O să fie multe pickaxe-uri, da, doar 3, 4. Ok, lăsăm item-uri aici. Și doar un pickaxe și sabia. Să vedem ce tot sună. Aud și un Enderman. Nu știu de ce îmi fac impresia că e jos. Da. Aici jos e un spawner de ceva. Ok, am aflat că e un spawner, am dat fix în locul potrivit. Acesta a fost primul episod, nu știu dacă a fost destul de lung. Mulțumesc că m-ați vizualizat și o să mă vizualizați. Baftă și pe data viitoare. Ciao!